Hai, salutare, mă, băieți și fetele, și bine v-am regăsit la un nou episod de pe Mount & Blade. Bă, înainte de a începe vreau să vă mulțumesc încă o dată pentru susținerea de la seria aceasta. Dacă vă place, nu uitați să apăsați pe like din nou. Bun, bă, ideea e în felul următor. În episodul trecut am reușit să cucerim castelul ăsta din greșeală și au venit după aia 1232 de oameni să îl cucerească la loc. Așa că l-am predat că nu aveam ce să facem. Eram foarte puțini, dacă aveam măcar 400-500 de oameni la mine în castel, atunci alegeam să mă bat cu ei, dar așa nu prea are rost, pentru că nu puteam să fac față pur și simplu. Și aici am atacat rapid rău de tot, că erau dezertori și au iteme bune, dar ce vedem noi aici e că am făcut clan tier 3, ceea ce ne ajută pe noi foarte mult, pentru că avem 134 la noi de oameni la noi în party. Și o să dăm recruit, dar ideea e că aș vrea să dau recruit doar la trupe deja destul de bunicele. Și să mai facem așa o mică introducere la trupele pe care noi le avem. Avem în felul următor, dacă m-ar lăsa să dau așa: 5-6 de arcași, 25 de cavaleri. Hai să vedem cum arată calvarelii noștri. Bă, arată destul de binișor, nu sunt nici rău, nici bine. 3, adică de fapt 10 cavaleri din ăștia, 4 cavaleri din ăștia, toți cavalerii noștri sunt level 3 plus, ceea ce e super ok. V-am zis, nu e nici genial, nu e nici foarte rău. Bun, și ăștia o să ne dea 9 quest-uri, ceea ce e foarte bine. Bun, thank you. Bun, și acum trebuie să vorbim și cu ălalalt, dacă aș și putea. Da, așa. Bun, recruit, n-am pe cine să recrutez, cred că eu luat ăsta pe toți. Bun, mergem rapid să-i luăm, așa, să vorbesc și cu el. Bun, facem așa. Ideea e că trebuie să vorbim cu 10 nobili din ăștia care știu istoria și bla bla bla, ca să putem să ne facem noi un regat, și avem 6 din 10. Mai avem destul timp să-i luăm și pe rest. Oricum, deocamdată trebuie să cucerim un castel, să zic așa, ca să putem să ne facem și noi un kingdom, un regat. Până atunci, da. Avem 700 de bonus pe zi minus, dar e destul de ok. Bă, nu știu dacă am vândut itemele. Asta încă nu știu, stați așa să vedem. Deci 7000 pentru prizonieri. Ideea e că cred că am vândut și prizonierii mai scump, ceea ce nu trebuia să fac. Și 1100, da. Cred că deja aveam vândute itemele. Bun. One-handed. Ideea e că îmi caut și eu o armă mult mai bună. Și sincer am găsit ceva arme mult mai bune. Dar oare pot să folosesc chestia asta pe cal? Cred că pot să folosesc arcul ăsta pe cal, așa-i? Arc care dă mult mai mult damage, speed-ul mult mai mare. Longbow, uite, ăsta nu pot să-l folosesc pe cal. Ăsta cred că pot să-l folosesc pe cal, deci mi s-ar merita asta. Ideea e că aș vrea să-mi dau un pic upgrade. Ia uite, o să-l punem așa. Asta e mai slab, îl dăm. You will pay 78 de bonus, ceea ce e ok, nu plătim foarte mult. Și ia să vedem, ăsta e pentru alt arc, nu e pentru noi. Ăsta e damage, are damage mult mai mare. Weapon tier 3, ia să-l punem așa. Sper că e bun, sper că pot să-l folosesc și dăm așa și plătim 2600. Bă, nu-i rău. Mâncare avem destulă, o să vindem niște așa și o să le mai luăm, oare ce mai ieftin? Graves, o să luăm așa pentru că îs ceva mai ieftine. Grâul e 5. Bun, ok, lăsăm așa, nu are nimica. Să vedem dacă putem să ne luăm noi ceva mult mai bun. Uite, nici cu 72.000 nu putem să ne luăm măcar o cască mai bună. Bun, eu chestiile astea le-aș face offline, dar v-am zis, nu vreau să pierd absolut nimic. Uite, nici din asta nu avem mai bun. Nu vreau să pierd absolut nimic și cred că nici aici nu avem nimic mai bun, așa-i? Da, nu avem nimic mai bun. Bun. Facem așa. La recruit nu avem absolut nimic bun. Bă, o să facem o mică schemă. Și anume, o să vreau să mă duc în partea aia. Asta vreau să fac episodul ăsta. Pe lângă că vreau să-mi fac da, mă, câți sunt aici? Câți au rămas? Trups 40. N-am ce să le fac, las așa. Și o recuceri castelul și noi acum pierdem mai mulți bănuți, dar asta este. N-are nimic, că lăsăm așa. Bun, probabil o să pun eu pe pauză. S-o ai dat, ok, deci n-am cum să mă duc. Ia, câți sunt ăștia? 8 și 8 cu 15. Hai că mă bag pe ei dacă e ceva așa rapid. Rapid rău de tot. Deci eu o să mă bag direct prin mijlocul lor și nu știu dacă aș vrea direct să mă bat cu ei înainte să... Asta este. Bun, hai să ne batem cu ei rapid. Am zis că nu știu dacă vreau să mă bat cu ei, că o să trec prin mijlocul lor și o să rămân low HP, dar totuși m-am băgat cu ei. Bun, ce avem aici? Deci ideea e că ne trebuie, ăsta e un deal, nu-i prea ok pentru noi, sincer.
Dar ideea e că iau multă infanterie, deci... Bun, având în vedere că au multă infanterie, o să stăm așa la câmp deschis. O să facem așa. O să facem, uite, așa și ăștia o să-i punem, uite, aici, așa. Și iarăși eu singurul care rămân aici. Wow! Super tare, mă, jur că e super tare când eu singurul prostalău care rămân mereu pe loc și nu știu cum să fac să nu rămân. Cam așa arată armata noastră. Arată super ok. Eu vreau să-mi iau un polearm care să fie lung, să pot să dau mult mai ușor de pe cal. O să vedeți imediat ce armă vreau să-mi iau eu. Și să vedem unde sunt ăștia. Bun. Au cai împărțiți, au 15 așa, bam, bam, bam. E destul de lejer, bun. O să-mi las armata acolo, nu o să mă mut. Sau... Ba da, o să-i mut. O să-i mut. Chiar o să-i mut. Bun, ăștia lor, teoretic n-ar trebui să aibă nicio șansă. Și teoretic eu ar trebui să-i cam prind. Ia uite, hai să te prind și eu pe tine măcar. Aia zic, am dat în a meu. Aia zic. Hai bă, dar nu nimeresc și eu pe nimeni de acolo. Mamă, dar chiar așa de prostalăuzi eu cu arcul. Bun, bă, se vede că are mult mai mare speed-ul. Arcul, n-am de ce să nu uite, am dat 15 damage calului. Hai să vedem. M-ar interesa să-l nimeresc pe el, știi? Că mai e toată ideea, dar eu nu prea-l nimeresc. Bun, hai să vedem. Bă, da, ăștia nu vin înspre noi sau care-i faza? Că nu înțeleg. Hai că punem pe tot să vină în față. Cred că nu vine ei înspre noi că îs mai puțin decât noi. Aia e problema. Trebuie să schimbăm tactica, ceea ce nu-i prea genial. Și și-o luat avantaj, s-o pus acolo sus, ok. Bun. Bun, hai să vedem. Oare pot să vă dau și eu? Bine, mă, hai că schimbăm și noi tactica rapid. Schimbăm tactica rapid, rău de tot. Hai că facem așa. Oare vor să dea noi? Nu cred că vor să dea noi. Ia să vedem. O secundă, da, uite, te vezi că ăștia stau. Ăștia ne așteaptă pe noi. Ia uite că facem așa, dar o să se bage dincolo, ok, bun. Toți veniți aici rapid. O să-mi țin scutul așa. Bun, n-am reușit să-i bat. Hai că facem în felul următor. Stop. O secundă. Îi pun chiar aici în spatele dealului. Știi ce zic? Îi pun aici în spatele dealului, că aici teoretic n-ar putea să-i lovească. Ia să vedem. Hai să vedem. Bun. Hai să vedem. Fac și eu un pic de level. Eu o să mă mai mișc așa un pic ca să nu mă nimerească ăștia chiar așa de ușor. Știi ce zic? Dar cu toate astea văd că eu nu prea nimeresc pe nimeni. Aia e partea nașpa. Bun, stai așa să mă schimb și eu un pic. Că s-ar putea să mă bată frățiorii ăștia. Mi-a venit și cai, o să-mi vine și restul armate. Și după ce îmi vine restul armate îi pun aici sus. Știi, deci cam aia e toată ideea. Dacă îl nimeream și eu acolo, era totul bine, dar nu prea a fost. Bun, hai că stăm și noi așa. O să mă bag direct în ei, să vedem. Bun, ăla-i jos. Bun, hai că facem așa, repede. Bun, și o să facem în felul următor. O să avem arcașii. Să-i punem așa. Bun, ăla a căzut, perfect. O să avem în felul următor. Îi punem pe ăștia, uite, așa. Bă, nu reușesc să dau în ei, uite, vezi, trebuie să mă învăț mai bine cu sabia asta. Chit că e destul de lungă, tot nu reușesc să dau în ei. Bun, l-am dat și pe ăla jos, perfect. Hai că stăm așa cu scutul. Bun, încă una. Eu sunt mai repede, hai. Bun. Hai mă. Bun, aia zic. Arrows, mai jos un pic. Cavalerii aici mai sus un pic. Și de-aia că eu o să mă duc la dânsii ăștia.
să-i bag eu, uite, așa. Bun. Să mă duc aici prin spatele lor. Aia e toată ideea. Bun. Haideți la mine. Haideți la mine, mă. Bun. Da. Stai. Că dau tare ăștia. Dau tare ăștia. Bam. Hai. Aia zic. Bun. Aia zic. Bun. Hai, mă. Hai așa. Bun. Aia zic. O să-i dau charge la toți. Aia zic, îi nimeresc pe mei. Aia zic, i-am nimerit pe mei. Aia zic, dau între mei. Ideea e că dacă mi-au un singur hit, îs cam dus. Bun. Nu. Bun. Hai. Shield-ul jos, bine acolo caii mei. Ăla e a meu cu albastru, bun. Am făcut treabă bună. Și ia să vedem, ne-au murit oameni? Bă, ne-au murit 6 oameni. Nu-i neapărat genial. Nu-i neapărat genial. Hai să vedem ce putem să facem. Bun, o secundă, gata, am revenit. Bun, așa, prizonierul meu acum. Pot să iau pe toți? Da, uite, pot să iau pe toți. Dăm level up. Sunt curios dacă mi-a murit un cal și mi-a murit 4 arcași. Interesantă treabă. Uite, teoretic ăsta e weapon reach, handling. Teoretic asta weapon tire mai mic. Wow, astea sunt mult mai bune. Sunt mult mai bune. Bun, hai să vedem ce putem să le punem și la bandiții ăștia ai mei. Hai să le schimbăm așa, nu știu ce are 2 săbii. Capă mult mai bună. Buți nu. Ăștia-s la fel. Poți să ți le pun ăsta, da, amele sunt mult mai bune. Ți le punem așa. Bun, la tine ce putem să schimbăm? Cred că sabia e mult mai bună. Buții îs la fel. Calul îi la fel. Sabia îi la fel. Ia să vedem ce putem să spunem ție mai bun. Capa nu-i la fel. Putem să spunem așa care e mai bun. Și mai avem noi ce să spunem ceva mai bun? Nu cred, așa-i? Nu. Nu avem ce să spunem ție mai bun. Ție mereu resturile. Bun, oare la ce putem să dăm noi level up aici? Oare putem să dăm la steward? Aici nu avem ce level up să dăm, dar o să-i dăm așa. Aici to government. O să dăm așa și aici deocamdată nimic. Așa e bun. Bun, hai să plecăm. Ia uite, hai să vedem. De-aia că trebuiască să dăm și recruit. Acum să vedem la ce anume să dăm recruit. Bun. Bă, uite, ăștia 20, dacă aș putea eu să pun mâna pe ei, m-ar ajuta. Bun, hai că facem așa. Ideea e că eu vreau să mă duc la ăia ca să fac rost de niște arme. Știi ce zic? Ca să fac rost de niște arme. Cam mai e toată ideea. Deci, ideea e că eu dacă mă duc așa, totuși mă duc ok, că eu încolo trebuie să o iau. Acum ideea e să nu vină pe mine vreo 100, că dacă vin pe mine vreo 100 e cam nașpa. Aia e toată ideea, ia să vedem. Pot să-i prind? Îi prind și eu? Ia să vedem. Hai mă, prinde. Hai. Bun, ideea e că fac mai mulți bani de pe ăștia decât mi-a murit unul. Hai că nu-i rău. Prizonierii luăm și pe ăștia, level up 3. Nu mai pot să dau că nu mai am cai. Și ce mai am eu bun pe aici? Nu mai am nimica. Dăm așa. Bă, nu mi-a dat chestii neapărat geniale. Mă așteptam să-mi dea chestii mult mai bune. Bun, o să mă duc să dau și prizonierii, știi? Și toate chestiile astea ca să pot să fac level. Bun, ideea e că n-are rost să vă plictisesc. Vreau să ajung aici ca să-mi iau niște arme bune. Și... sau... stați așa, că o să facem un fel următor. Cred că o să mă duc să atac castelul. Ba nu, că e mare castelul. Hai că vedem de fapt. Bun, mă băieții, haideți că am revenit. Bă, am găsit ce căutam după vreo 15 minute în care am alergat pe hartă degeaba. Am găsit o armă. Asta e arma. Weapon reach e mult mai mare decât a nostru. Weapon reach cu 20% mai mult, 120 cat. Arma asta e foarte, foarte bună. Trebuie să plătim pe ea 737 că vindem arma noastră cealaltă. Și am făcut câteva schimbări. Mi-am luat crossbow, mi-am luat așa, mi-am luat un cal mult mai rapid, mult mai bun. Și o să mă uit rapid și după ceva armuri, dar cred că mă înșel, uite, m-am uitat eu foarte mult și după armuri, după cape, după din astea, doar că nu am găsit ceva mai bun. Bun, plătim 700 și am încercat eu să-mi iau și ceva trupe, mi-am luat foarte puține.
O să recrutez toți ăștia de aici, pentru că i-am lăsat doar pe ea level mare. Bun, aici avem plus 3, e ok. Ideea e că am încercat să recrutez, dar nu am recrutat în același timp, pentru că nu erau level mare și nu erau ce-mi doresc eu. Dar uite, ăștia level 3 pot să iau, că arată destul de ok. Și după aia ajung destul de bun. Ideea e că dacă sunt level 3 o să iau, dacă nu sunt level 3 nu prea o să iau. Știi ce zic? Mai ales infanteria o să iau, pentru că infanteria chiar îmi trebuie în momentul de față. Uite, ăsta e level 3, ăștia sunt level 3, cai. Și ăștia sunt chiar ok, știi? Adică ăștia sunt chiar ok și ajung chiar destul de ok. Ceea ce pe mine mă încântă, să zic așa. Și acum o să ne întoarcem înapoi. Să vedem ce putem să facem. Să testăm noua armă, dar înainte eu vreau să-mi pun... uite, aici mi-am pus un skill point, aici n-am deloc. O să-mi pun două așa și unul un crossbow. Ca să fac level și pe astea. Eu până acum am făcut pe arc și pe one-handed. Acum o să fac pe two-handed și pe... Aici o să iau numai 2 arcași, nu iau mai mult. Bun, ia să vedem, putem să dăm level up? Ba nu, putem să luăm așa. Uite, arcași avem 5-5, avem 30 de cai, ceea ce e destul de ok și armata noastră chiar arată destul de bine. Chiar arată destul de bine, avem 65 de bănuți în momentul de față și pierdem cam 1000 pe zi, deci ar trebui să ne ducem în ce să facem câteva bătălii. Dar oricum ne apropiem, ceea ce e super, super ok. Bun, ideea e că nu mai avem la ce să ne uităm. În afară de cai o să mai luăm. Bă, o să-mi iau destul de mulți cai și ideea e că vreau să mă uit să văd câți din ăștia am, 15 cu 33, uite, vezi? Bă, și mi-ar mai trebui încă câțiva arcași. Da, îmi trebuie destul de multe chestii, bun. Ideea e că nu știu cum să fac, aia e toată problema. Chiar nu știu cum să fac. O să facem un felul următor. Mamă, fii atent ce level au ăștia, iau pe toți ăștia. Fii atent ce level îmi dau ăștia. Hai că iau pe toți care sunt așa level mai mare, bun. 1000 și ceva, dar asta este, mi-o dat level mare, n-am să te mint, adică mi-o dat numai level din aia masiv. Perfect, uite, vezi numai level din aia 4 în sus aș vrea să iau de acum. Bă, uite, aici au foarte ieftin. Ceea ce e ok și o să punem aici, nu? Și asta sunt pentru mâncare, dacă nu mă înșel, nu? Nu-i mâncare. Nu-i mâncare, mă. Ok, lăsăm așa atunci, dacă nu-i mâncare. Recruit, ia uite, level 3. Super, super tare și infanterie și level 3. Bun, mă bucur. De aici am început noi jocul, by the way, în caz că vă mai aduceți aminte. Bun, ideea e că îmi trebuie și infanteria. Uite, pot să recrutez încă un arcaș din ăla foarte bun. 33 cu 61 cu 24. Dacă mai pot să fac rost de niște. Ia uite, level mare, level mare. Și știi care e chestia? Cred că o să mă duc prin partea asta, da? Și în același timp, știi ce o să fac? O să văd eu cam ce infanteria mea aici super mic, ca și level, uite, level 2, o să-l arunc, nu. O să păstrăm doar de la level 3 în sus. O să păstrăm doar level 3 în sus și plătim vreo 1300 și pe zi, 1400. Bă, nu-i rău, dar nu-i nici bine, știi, sincer să... Wow! Aia zic, ticule! Aia zic, ticule! Hai că luăm așa. Și restul să păstrăm pentru infanterie. Aia zic, ticule, aia zic. Vezi că nu mă supăr absolut deloc. Steward, ceea ce e super, super bine. Plus text income. Bun, ăsta folosim noi pentru... o să luăm pe ăsta ca să ne dea mai mulți bani. Marriage offer. Nu. Nu vreau să cu ăștia, eventual cu aia de sus sau cu batarienii, dacă ar fi să o ceară pe... în căsătorie. Hai că luăm cai atunci, dacă numai cai ne dă. Dacă numai cai ne dă, luăm cai. Ce să facem? Avem mulți cai, avem 43 de cai. Vezi că îi tobră de tot și cai level mare. Doar level 3 în plus avem în echipă, ceea ce e foarte, foarte bine. Asta ne face foarte puternici, chit că avem puțini oameni. Și din nou, nu o să iau, nu. Nu o să iau pentru că nu vreau să iau, pur și simplu. Bun. Bă, știi care e chestia? Eu aș putea să atac și alte... Aici o să-mi dea level mic, nu? Dacă cu ăștia sunt război. Eu aș putea să atac și castelul ăsta. Pentru că teoretic lângă nu am pe nimeni. Știi? Dar aș putea să atac și castelul ăla. N-am nicio șansă să-l atac. Da, uite, l-a cucerit castelul ăsta. Uite, oare pot să vorbești cu ăștia? Că dacă pot să vorbești acum cu ăștia, îmi fac... Da, nu o să vorbesc. Da, știi care e chestia? A, uite, gata. Bun, și acum mă duc aici. Dau aici. Și eu trebuie să mă duc să vorbesc cu nenicul ăsta, nu? Bun.
Dăm aici, bun, bun, thank you, aia zic. Și acum, teoretic, eu am bannerul făcut. Ia să vedem, nu? Nu l-am făcut? Nu, mai îmi trebuie 2, ok. Deci mai îmi trebuie 2. Bun, eu aici cum pot să fac? Oare ce castel pot eu să atac? Ăsta. Mă duc și eu să-l atac acum pentru că e foarte slăbit în momentul de față. Și l-atac direct castelul, ia să văd. Ăștia cam ce-mi dau ei. Da, bun, recruit, level 2 nu mă interesează, sincer. Chiar nu mă interesează. O să facem în felul următor. Avem arme noi, armuri noi, avem armată super bună. Și acum mă duc eu să cuceresc, scuros cât au ăștia aici. Teoretic n-ar trebui să aibă mulți, ai ideea. Știi? Ia uite, level 2, n-am nevoie de level 2, v-am zis. Deci level 2 nicio șansă să fie la mine în echipă, minim level 3. Deci minim level 3, altcumva nici nu discutăm. Ăștia ar trebui să fie destul de slăbiți. Ăștia trebuie să fie foarte, foarte slăbiți în momentul de față. Trebuie să fie foarte, foarte slăbiți în momentul de față. Facem așa. Ia să vedem. Bă, ideea e că mai trebuie să vorbim noi cu 2 nobili. Aia e toată ideea, știi? Și ne trebuie 2 nobili să vorbim cu ei. După care putem să ne facem noi regatul, ceea ce e foarte, foarte bine. Și o să avem nevoie imediat după ce cucerim un castel. Sau vrem să-l cucerim și pe următorul. Bă, dar ce-s mă cu ăștia așa low level? Vrei să te mint? Ce-s așa low level ăștia? De mi dă ăștia de la batarieni. Oare ăștia de la batarieni erau în team cu ăștia și de-aia îmi dă mie așa low level. Da, nu știu, 204 defenders. Bă, le facem față. Le facem față. Besiege de castle. 28 de zile, ok. Și noi avem aici pentru 35 de zile. Bă, super ok, hai să facem așa. Facem, uite, așa. Aia zic. Bun. Bun. Bă, ideea e în felul următor. Bă, nu, o să așteptăm că poate vin mai mulți înspre noi. Și dacă o să vină mai mulți înspre noi, ne încercăm norocul. Dacă o să vină mai mulți înspre noi, o să ne încercăm norocul și o să ne băgăm pe atac cu ei. Aia e toată ideea. Și aștept. Cel mai probabil o să vină ca să mă atace și o să vină... Sper și chiar m-aș bate cu vreo 300-400. Uite, deja vin 118 cu 71. Așteptăm un pic și dacă vin până în 4-500 ne batem cu ei. Ne batem cu ei. Ai, bă, să băgăm numai vreo 200, bine. Și pe timp de noapte nu-i prea ok. Hai că nu e așa de noapte, totuși, dar să facem în felul următor. Aici avem un pic de deal, da, perfect. Nu ne trebuie decât un pic de deal. Dar facem, uite, așa, ca să ne încercăm noua armă și tot ce avem noi acolo. Oare poate să tragă peste? Încă nu pot, dar o să facem așa. Și facem, uite, așa. Și cam așa arată arma noastră. E chiar un pic mai lentă. Ia să vedem, putem să dăm și cu crossbow. Bun, deci ideea e în felul următor. Nouă ne trebuie 5. Și facing enemy. Dar cum se întorc ăștia, mă? Ah, gata, sunt întorsi, super ok. Bun. Hai să ne încercăm armele acum. Vreau neapărat să ne încercăm armele. Și oare dacă îi batem pe ăștia, primim și... Da, ok. Hai să vedem. Bă, nu m-am uitat să văd ce drept câtă infanterie au, dar parcă au numai infanterie. Mamă, dar vezi că dau mult damage cu asta. Ia să... Mamă, dar asta e one shot, one kill, vrei să te mint? Nu mă atacă, nu mai am scutul, știi, îl am la mine, dar nu mai pot să-l porc cu arma. Aia zic. Bun, stai că facem un pic așa noi. Să-i cam luăm pe băieții ăștia cu arcurile lor, că... Stai. Aia zic. Da, ideea e că nu mai am scutul, deci nu mai mă pot băga în arcașilor, aia e problema. În arcașilor, din păcate, nu mă mai pot băga. Hai, bă, că te împiedici în brădulețul ăla mic. Da, ideea e că nu mă mai pot băga în arcașilor. Eu sunt mult mai bun pe cal contra infanteriei lor, dar nu mă mai pot... Bun, ideea e că... Și acum o să am nevoie de cavaleri. Așa.
Să am nevoie de voi așa. Bun, ăștia o să-și facă shield wall, dar o să fie degeaba. Deci le dau cam one shot la ăștia mai mici. Până, mai ales după ce fac level o să fie și mai bun. După ce o să pot să dau și mai repede. E teroare de bună arma asta. Pe bune vă zic. Și acum o să vreau să dau și cu arpaleta, ca să-mi fac level și pe arpaletă. Hai să vedem ce reușesc eu să fac cu arpaleta asta. Ia uite. Aia zic. Hai să vedem. Bun, aia o să stea cu... Aia zic. Și o să vreau să fac level pe amândouă acum, că sunt mult mai bune și o să vedeți chestia asta. Chit că durează mai mult să o încarci, sunt mult mai bune. Bine, hai că folosim arma asta nouă. Bam! Aia zic. Bam! Aia zic. Bam! Aia zic, bă. Mi se pare super tare. Ia uite. Hai, nu te-am nimerit. Ia uite. Hai, bă. Hai zic, bine, oricum, GG. Deci ne-au murit numai 4 oameni, ceea ce e super bine și aici până făcut level up tare rău de tot. Bun, avem 2 prizonieri. O să luăm și prizonierii lor, o să le dăm și level up. Super bine acolo, super bine pe level up acolo. Și avem în felul următor, capă, nu-i mai bună. Bă, armura asta ce-i drept, dar ne dă armor mai puțin. E și mai ușoară și ne dă armor mai puțin. Uite, asta e seama pe care noi am avut-o, dacă nu mă înșel. O să le punem lor. Dar știi care e chestia? Cât am eu armor oare? Am 32. Am 32, sincer. Și am și armor aici și body armor și cred că o aleg pe asta. Cred că o aleg pe asta. Da, cred că o aleg așa, dar uite, vezi? Oare face mare diferență? Aia e chestia, că nu știu dacă face mare diferență. Bun, o să iau pe asta, știi, care are mult mai multă armură, dar facem în felul următor. Uite, capă mult mai bună la asta și facem în felul următor. Asta e mult mai bună, ți-o dăm ție. Capa asta nu e mai bună, ce-i drept. Ia să văd, am ceva să-ți dau mai bun? Nu cred, așa-i? Și ție am ceva să-ți dau mai bun? Nu cred, așa-i? Nu. Bun, facem așa. Bun. Dăm așa. Ah, continue. Bine, mă, hai că continuăm. Vă bat, de vă sună apele în cap, deci bun. Handling to weapon, to handle skill, damage to shield with two-handed weapon. Le sparg mai rapid scutul. Dar handling... Fac așa să mă mișc mai rapid cu arma, cred că mă ajută mai mult. Bun. Îmi fac înapoi trupele și fii atent. Le pot da level up. Mamă, super tare. Am o grămadă de cai. Și... Mamă, fii atent câți arcași din ăștia foarte bune am. Bun, o să dau în continuare. Aștept să vină în continuu pe mine. Aștept chiar în continuu să vină pe mine. Să vedem. Cam ce reușim noi să facem aici. Ia să vedem. Bun. Ei o să se strângă din nou aici. Să vedem dacă vin din nou să mă bată oare. Dar fii atent, mă, că... Uite, ăștia aș fi vrut să vină să mă atace. Bun, hai că-i atacăm și pe ăștia. Bun, hai că-i dăm ready și știi ce facem? Dăm așa. Mergeți, fraților, că pe ăștia slabi. Și puțin și slab. Hai să vedem, hai să vedem, hai să vedem. Ia uite. Ia uite. Direct l-am dat jos de pe cal. Direct l-am dat jos de pe cal, bun. Da, o să facem level up, super ok și super slabi ăștia. Bam. Vreau să-mi fac level up ăla, nu vreau să-mi fac... Ia uite. Aia zic. Mamă, dar e super bună arma asta. Foarte bună arma asta. Probabil când o să atac castele vreau să-mi iau și... cum se zice... Cred că ar fi mai bună o... Cum se zice, mă? Pentru castele. O sabie, știi, ca să am și scut. Mai ales dacă mur pe ziduri sau ceva. Asta nu cred că o să mă ajute, asta mă ajută mai mult pe cal. Deci o să-mi trebuiască neapărat pentru când atac castel. Hai, ce faci, mă? Bun, bun, te-ai dus. Te-ai dus. Ăsta e a meu. Bun. V-ați dus, fraților, v-ați dus.
Bun. Ăsta e oare a meu? E a meu. Hai să vedem. Ăsta nu e a meu. Ba, e a meu. Ce mai avem pe acolo? Oare am ceva arcaș sau ceva pe care pot să dau eu pe acolo? Ha? Nu, aici nu. Bun, cam atâta, nu? Sau? Bă, mi-a murit unul e rănit și 15 mi-a făcut level up, adică e tare rău de tot. Bun, dar nu-mi dau seama unde e celălalt. Unde e celălalt? Ha? Gata, bun, facem așa. Bun, îl iau la mine în gardă, e prizonierul meu. Facem așa. Bun, deci să facem în felul următor, îi luăm pe toți și vedem care e cel mai mic tire. Deci ăștia sunt cel mai mic tire. Bun, facem așa atunci. Bun, îi lăsăm în spate. Armură, chestii, nebunii, socotel, bam, bam, bam. Nu vedem nimic mai bun, luăm așa. Bun. 124. Loot troop capacity. N-am înțeles care e faza, deci 100. Prizonieri, mă. Facem... păi am mulți din ăștia level 1, mă. Ce caută ăștia aici? Lasă așa să fugă. Ca să putem lua pe următorii. Bun, îi dăm dan. Facem așa. Wow! Hai că chiar așa cu atât de mulți nu mă bag. Bun, mergem să vindem tot ce avem aici. With two-handed, bun. Swing speed. O să luăm damage-ul aici și aici ce o să luăm? Luăm așa. Minus penalitate când suntem pe cal. O să dăm aici 8300, dar noi o să dăm doar ăștia de aici așa. De fapt îi dăm așa și pe ăștia doi îi luăm înapoi. 3700. Dăm la trade, dăm așa, primim 33.000. Super, super, super tare, nu avem ce să luăm. Recruit, nu avem ce să luăm. Mergem mai departe. Bun, 248. Știi care e chestia? Scurios dacă pot să-i prind pe aia 300. Dacă reușesc eu să-i prind pe aia 300, direct pe ei mă bag. Că am șanse destul de mari. 40 de cai. Fii atent, pot să dau level up, super tare. 40 de cai, 24 infanterie. Hai să vedem ce mai găsim și pe aici. Deci că o să-mi dea level mic la recruit, da. Aia e nașpa, știi? Hai să vedem. 94 nu. Nu mă interesează. 120 nu mă interesează. Hai că-s curios, sunt foarte, foarte curios. Ia, oare câți au în castelul ăsta? Că poate mă bag direct pe castelul ăsta. 400, nicio șansă. Că mi-au bătaie maxim la 400. Bun, hai să vedem. 120 de așa. Hai că ne băgăm pe ăștia, că ar fi o bătălie pe 500. Mă așteptăm să fie zi. Stai așa, așteptăm să fie zi. Range au și ei destul de mult. Bun, mamă, ăștia super buni și ne batem cu ei. Ăștia sunt chiar foarte, foarte buni. Bun, îs curios dacă o să vină ei înspre noi sau o să mergem noi înspre ei. Dar indiferent cum ar fi, ne trebuie și o să mergem, uite, îi pun pe toți așa. Bun. Ideea e că noi am pus pe toți și nu înțeleg de ce, dar ok. Hai să vă pun pe voi, uite aici. Unde se ia? Se ia acolo așa, deci 2. Veniți aici. Bun. O să avem așa. Îi punem, uite așa. Cailor, voi o să stați, uite acolo. Plus formation. Bun, ăștia arată foarte bine, sunt foarte buni. Bun, și o să punem make a shield wall, dar o să vă punem, uite, mai așa. Dar nu acolo, mă. Ia uite, aici voi. Aici și uite așa. Bun, și ăștia vin înspre noi, ceea ce e super, super bine. Pentru că o să dau și eu cu arpaleta. Hai să vedem. Bun, infanteria mea stă super bine acolo. Bun, ia să văd. Infanteria mea stă bine, arcașii mei stă foarte, foarte... Stau de fapt foarte bine, nu stă bine. Hai să vedem. Bun, dăm direct și noi acolo.
Bun, dăm și noi direct acolo. Bă, da, eu nu-i nimeresc. Ce fac, mă, de nu-i nimeresc? Că nu înțeleg. Ce fac? Ia, stai un pic, stai un pic, stai un pic. Bun, ideea e că eu să mă duc cu arcul. Deci, mergeți acolo pe ei. Bun. Bă, da, ce fac ca ăștia mei, mă? Dar eu nu înțeleg de ce nu-i nimeresc pe aia lor, gen. Pe bună dreptate, dacă nu. Mamă, direct, kill! Ești nebun la cap? Bun, hai să vedem. Deci că vreau și eu să fac un pic de level, dar dacă nu-i nimeresc, cam degeaba. Aia e toată problema. Aia zic. Hai că facem. Da, nu i-am nimerit. Bun, ideea e că ăștia o să ne dea foarte, foarte mulți bani. Bun, hai că mă duc și eu mai aproape de voi. Bun, instant kill, super tare, super tare. La ăla o să-i dau așa ca să-i dau damage. Dar nu-i dau damage, că are shield-ul. Bun. Hai că te mai nimerești. Nu mai am săgeți, ok. Bun, ne ducem și noi direct așa. Vezi, mă mișc încet, dar dau mult damage așa, știi? De-aia ziceam că e mai bun pe cal. Vezi, am și spart scutul. Ideea e că dau mult damage, dar nu-i bun așa, gen face-to-face, dacă n-am cal. Bun. Bun, și la noi ne-a murit 0. Ne-a murit 0 și 3 și 19 au făcut level up. Super, super bine. Super bine, eu sunt curios dacă am făcut și eu level up, aia e toată ideea. Eu sunt curios dacă am făcut și eu level up, să vedem. Bun. Aia zic, îi dăm și noi așa. Perfect. Putem să recrutăm. Bun, pe aia am vândut de aia noi mai avem. Facem așa. Bun, bun, bun. Facem așa. Și ia să vedem. Mamă, fii atent cât e de bun crossbow ăsta față de ce avem noi. Wow, super tare, super tare. Aici avem ceva mai bun, nu avem ceva mai bun, dar cred că la ăștia, da, uite, vezi, avem mai bun, avem și shield-ul mai bun. Avem și ăsta mai bun. Uite, și aici avem mai bun. Stai, mă, le-am pus? Nu, nu i-am pus și picioarele. Îi punem așa, deci ăștia noștri arată foarte, foarte bine. Uite, ăsta e mai bun. Shield-ul ăsta nu e mai bun. Ăsta îs mai buni. Ia să vedem, shield-ul nu e mai bun. Ăsta nu e mai bun. Ăsta e mai bun. Ăsta nu e mai bun. Ia să vedem. În rest, super bine, totul frumos, totul bine. Și acum o să mergem să vindem tot ce avem. Care e cel mai aproape? Cred că ăsta, așa-i, nu? Ăsta cred că e cel mai aproape. Hai că dăm o fugă până acolo. Bă, teoretic, suntem bogați. Teoretic suntem bogați, avem o armată super, super bună. Ia uite, am făcut aici Faster crossbow, cost of range troops, nu? O să luăm pe ăsta și îi dăm și un level up aici. Bun. Hai că facem așa, 750 ăștia. Bun, o să mergem aici, o să dăm tu tavern, o să mergem aici și o să-i dăm pe ăștia. Ăștia o să mi las. O să-i vreau la mine în echipă. Aia e toată aia e toată chestia, 16.000, super bine. Bă, teoretic am ajuns la 100.000 de bani. Bă, super, super mișto. Bun, ideea e în felul următor. Episodul viitor vreau să mă reîmpac cu ăștia sau vreau să mă duc să-i atac din nou aici. Nu știu exact cum să fac. Nu prea știu cum să fac, efectiv. Nu prea știu cum să fac. Sau o să-mi fac banner-ul și o să-i chem la mine în party. Nu știu foarte exact ce o să fac, dar ideea e că vreau să fac ceva ca să recuceresc castelul. Uite, ăștia super buni, o să-i la mine în echipă, level 3. Super, super bine. Deci ne ajută foarte mult caii, aia e toată ideea, ne ajută chiar foarte mult. Avem 45 de cai. Ne-am făcut o armată exagerat de bună, ne-am făcut o armată foarte, foarte bună. Hai că mai iau câțiva cai de aici, că văd că aici nu mi-am crezut că pot să iau și de acolo ceva, dar nu. Facem așa, level 3, da, îi luăm dacă sunt level 3. Bun. Și rămânem așa. Hai că mergem și acolo să vedem dacă ne dă ceva. Nu știu de ce am așa de bună reputație cu ăștia. De-mi dau așa bune trupe. Dar nu mă supăr. Nu mă supăr absolut deloc. Ia uite. Bam, bam, bam. 3, 3, 3. Hai că e prea mult. Hai că scot un cal să am infanterie mai multă. Bun, și avem 26 infanterie, 51 de cai, 60. Foarte, foarte, foarte mișto.
Bun, mă băieții, cam atât și cu episodul de astăzi. În episodul următor o să încerc să trimit pe cineva să-și facă armată și după aia să-l chem la mine în echipă. Dar o să vedem. Bun, cam atât și cu episodul ăsta. Eu v-am pupat, vă iubesc, pa, pam!